Hei, sau și am găsit la un nou episod de Minecraft. Astăzi să ne jucăm Minecraft cu puține moduri, din câte știți sau nu știți. Modurile sunt ceva de backpack, ceva de hammer și... Rest nu mai știu. Nu mai știu ce moduri am instalate. Și se pare că ne-a spawnat fix în deșert. Nu știu la ce... Uitați din stânga sus, din câte puteți vedea, dar și am făcut lumea la lumea pus la ziua 0 și ne-a spawnat direct în mijlocul deșertului, lângă ocean. Wow, Mushroom Island. Mamă, ce noroc cu mine. Se pare că avem și un lash cave aici lângă noi, așa că o să mergem imediat după el. Scuzați-mă că n-am mai postat de așa de mult timp, dar o trebuit. Am avut, bine, n-am avut mai nicio treabă de făcut așa, cât să nu pot să postez, doar că de fapt bani, nu bă. Stai că ăsta e un canal nou, ăsta e canal nou. Mă scuzați, ăsta e canal nou. Am confundat canalul ăsta cu un alt canal pe care l-am avut și l-am pierdut. Așa că scuzați-mă că vine greșeala mea. Hai să mergem și în Lash Cave. Că se pare că o să avem un pic de noroc și o să găsim, nu știu, ceva... Ba, asta așa. Wooden hammer. Bun. Se pare că nu pot să fac hammer de lemn, așa că o să trebuie să minăm cu pickaxe wood. Bun, hai să vedem. Mamă, dar mult mai e ăsta. Bun, hai că revenim de la Lash Cave direct. De înainte să intrăm în Lash Cave, așa că... Opa, am găsit și iron. Bun, perfect. Când fac un hammer din asta, îmi fac și un pickaxe ca să am. Hai bă! Hai excavator. Și asta ce face excavatorul? Iese. Să vedem că nu știu, chiar nu știu. What the fuck? L-am făcut degeaba. Nici nu-mi dă nimic înapoi. Mamă, trebuie stop pentru asta. Ia să ne facem acum live. Acum în premieră. Un hammer de cobblestone. Ca să vedem cum e. Bun. Trebuie doar două din astea. Până atunci hai să minăm și iron-ul ăsta. Să vedem. Ne facem și un pickaxe de iron. Bun. Și acum... O, da. O, da. Să iau și acest crafting table, că nu prea am mult lemn. Acum tot ce sper e să nu cade direct în Lash Cave. Hai că revenim direct de la Lash Cave, hai. 5 minutes later. Se pare că am intrat în Lash Cave. Nu! Nu, du-te, bă! Fai de capul meu. Mamă,
mă, deci nici măcar n-am apucat să facem nimica, deja murim. Sunt nebuni? Mamă, stai că trebuie să-mi fac aer, să fac și o căleată. Acum trebuie să explic. Mamă, bine, stai că am mâncare aici. Eu... Mamă, și acum parcă că mor. Se cât am? Mai am, nu, e bun. Mi-ajunge. Hai prima dată să-mi fac un shield. Că ăsta e esențialul. După aia facem și noi o găleată. Punem direct pe primul slot. Ne facem și... te vedeți? Și modul ăsta cu un stack care înseamnă gen... Un stack, din câte știu, e 1024 de blocuri, trebuie să fie. Nu la toate blocurile. La majoritatea dintre ele. De ce mi-a făcut un pickaxe? Nu știu. Trebuie să pun altceva, nu mai pun. Deci astea sunt ultimele mele stick-uri. Și deja... Hell no. Ăsta e pe aici, dar nu știu unde. Mamă, câte diamante! Folii! Fai de capul meu! Mor! N-are unde să spawneze? Și acum ce fac, bă? Nu trebuie să dau în el. E cumva... Am crezut că e roz. E sus ceva sursă de mâncare. Că n-ar trebui să mă ajungă sus acolo. Na. Azi deasupra mea. Deci acum nu mai pot să mai fac absolut nimic. Mamă, deci aici dacă reușesc să supraviețuiesc, e greu, ce să mai spun. Mai și un schelet. Bun. Nu! Nu ce-am pus. Se regenerează. Nu se regenerează. Mamă.
Bun. Stai. Bine. Bine. Bun. Regenerează-te! Bă, nu se mai regenerează, frate. Te buzici. Nu! Fac ocazia asta? O, ela. Trebuie să mă lupt cu asta. Hai odată! Stai acolo. Du-te, bă, și tu nici. Îți diamante și aici. Mama. The jackpot. Du-te, bă. Mamă, deci aici am cea mai grea situație din viața mea. Bun. Hai să luăm și XP-ul. Dăm stimpul ăla. Doamne, mulțumesc. Cred că Enderman-ul ăla o cam murit pentru că... Mamă, bă, dar... Mamă, dar de prea multe diamante. Vai! Vai! Vai de capul meu. Nu. Oh, ma. Câți iron îs. Mai am. Stai jos, aici nu e. Opa. Bun, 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 bun. Hai să mai luăm și... Mamă, cât ai rănit. What? Ah,
când stau pe shift... ok, înțeles. Când stau pe shift nu merge chestia cu... Nu că de 3 blocuri pe altă. Mamă, dar vreau să scam prea mult. Opa! Stai așa că am o idee, Pentru cei care știți. Să-mi pun. Apa aici. Aici. Stai un pic să mă baricadez. Că nu știu ce e pe aici. Mamă! Bun, hai că revin, de fapt, când se gata sta să am și unelte de iron. Și ce mai am eu nevoie? Mamă, mai am 3 stick-uri, bă, nu e ok. Bine, am 8 diamante. Cum poți? Hai că pot sta cu X-ul ăsta. Uite, despre astea vorbeam. Despre backpack-urile astea. Hai că revenim după ce se fac toate astea. 2000 years later. A few moments later. Mă, hai să bag și eu chipsurile astea. Mamă, ce bune sunt chipsurile astea de la Lay's cu roșii și usturoi. Dați și voi un like că poate vede Lay's videoclipul ăsta și mă sponsorizează și pe mine. Much later. Până atunci dați și voi un like. Un subscribe dacă se poate, vă rog. Dacă sunt comentariile activate, zice și ce vreți să fac pe lumea asta, ce vreți să construiesc pe lumea asta. Că poate... Am în gând să fac și peretele abonaților în fiecare zi. În fiecare videoclip, de fapt, să pun numele a câtor 3 abonați pe un perete mare, așa. Sau să aleg 3 oameni random din comentarii. Așa că poate aveți și voi noroc. Nu să lăsați. Ma. S-au făcut 6 deja. Vezi nebun? Bun. Acum mă simt mult mai safe. Nu mai safe. Stai să văd eu pe unde am eu oare. Notă de creeper. Pe aici. Pe aici am văzut. Holy shit! Bă! Mau! Oh! What a clutch! What a înfundătură!
tripere. Dar explodează, bă, odată. Hai că trebuie să-l bat că... Opa, am văzut niște diamanți de depărtare. Mamă, stai că am uitat că... Mamă, Potemon. Hai să mai adunăm câteva din astea să mai mâncăm. Că... Mică. Hai de capul meu! Bun, hai că zic că e bine 12 diamante. Așa de început de 25 de minute de când am făcut lumea. Hai să vedem. Eu cred că mă duc la suprafață. Stai, nu mai știu până mine. Să moră, bă, nu mai știu până mine. Să la pe jos, și așa că mai țin minte. Mă bate ăsta, mă. Era pe aici. A, nu, era aici, pe aici. Hai să mergem la suprafață. Hai că revenim de la suprafață. Sau ba... Uite de aici, așa. Poate chiar bate dragonul pe lumea asta. Mai știți. Să mă bată mama că am luat-o în toate direcțiile, că cu dărtul ăsta nu mai pot. Hai cu care zi afară. Cred că auziți și voi mouse-ul. Nu știu dacă l-auziți. Mamă. Ce bine să vezi suprafața. Nu știu, 2-3 cartuși. Poți să mă pe urmă de cartuși. Mamă, cât sugar cane avem aici. Bă, dar normal. Oh, desert temple. Desert temple. Mamă, vedeți că aici putem găsi chestii foarte OP. Precum mărgina înșantat. Cum zic americanii. Nu, ce lag am avut. Notch apple. Știu că mai era o cameră secretă pe aici, dar nu știu pe unde. Dar nu cred că de vreau. Au. Mai e, mă? Nu știu.
Mama, am ăsta full. Stați un pic să... Da, așa. Wow! Trebuie să pun aici tot ce nu am nevoie. Pun asta, pun asta, pun asta, și asta. Și asta. Density, hai că îl iau. Protection, nu e bine, e foarte bine. Oh, diamant. Nu știu ce am luat asta. Bun. Bun. Hai să ieșim, nu mai știu până am intrat, pe aici am intrat. Mama, îmi trebuie mâncare foarte rău. Bă, ăsta e cel mai bun sit. Mamă, bă. Asta și pillagerat ăsta e nebun. Poate găsim și sat. Pe acolo. Vine cam render distance-ul la cât am? La 32. Că dacă nu... Ciuciu. Că nu vedeam asta. Nu, ce... Am frame drop-uri și nu știu de ce. Mamă, eu sunt aici într-un deșert și sunt conjurat de mesa biome. De mesa. Hai că iau direct pe aici. Bun, hai că după ce luptăm pe postul ăsta o să închei videoclipul. În următorul videoclip sper să găsim un biome, nu știu, de oak sau de birch sau de spruce sau de orice. Stai că nu am uitat. Și... Da. Sper să găsim acel lucru. Nu mai am nimic, nicio mâncare. Trebuie să iau ăla. Haide, da. Poate găsim asta, un biome mai normal. De oak, de birch, de spruce, de dark oak, de tot. Și ne facem și noi o casă acolo. Și ăla. Mamă, stai. Mamă, ce lag am avut. Nu. Bun. Hai că încheiem aici videoclipul. Cam asta a fost și videoclipul de astăzi. Nu. Cam asta a fost și videoclipul de astăzi. Ne vedem la următorul videoclip în care construim o casă și luptăm și pillagerul postul ăsta. Dați un like, un subscribe și zi faină tuturor. V-am pupat!